Ce sfaturi ai dat Alexiei înainte să plece la America Express? Pentru că tu ai experiența, ai participat într-un sezon anterior la Asia Express. Da. Sfaturile nu pot, na, sunt câteva pe care pot să vi le zic. În primul rând contează foarte mult să fii foarte tare psihic și cu echiperul tău cu care, na, mergi în fiecare zi și ești 24 din 24 cu el, să fie înțelegător și să ajungeți mereu la un numitor comun. Pentru că dacă te ceri până și cu singura persoană cu care stai, nu mai faci absolut nimic și ajungi acasă, imediat. Din câte eu știu eu, pe Alexia este foarte ambițioasă și are și un atu că merge cu fratele ei. Eu cred că e cel mai ambițios om pe care îl cunosc. Nu, Alexia cred că e cea mai ambițioasă persoană. Și Ares la fel, dar la Ares e mai de așteptat pentru că e și bărbat. A devenit un bărbat în adevăratul sens al cuvântului. Este mare, este puternic, dar Alexia mușcă. Dacă îi se pune pata pe ceva și trebuie să obțină ceva, ajunge, cu siguranță. Ce șanse crezi că ar avea ca ei să ajungă în finală și eventual să și câștige concursul? Șansele sunt extraordinar de mari. Acum nu știu. Eu mă rog pentru ei și sper din suflet să ajungă în finală și să facă o echipă bună până atunci, că asta contează cel mai mult. Cum e perioada asta pentru tine? Că mă gândesc că s-a făcut dor de ea, nu? De cât timp a plecat? 2 săptămâni sau mai mult? Perioada asta pentru mine, ca să înțelegi, acum, în timp ce noi vorbim, Marion a dormit de 30 ceva de ore. Au. Da. Mie îmi fug acum unicorni prin cap, prin creier, în timp ce vorbesc cu tine. Sunt foarte obosit, nu apuc să mă odihnesc absolut deloc, filmez în continuu, merg la concerte de luni până luni. Nici nu apuc, sincer, să îi simt foarte mult lipsa fizică, pentru că nu stăteam nici înainte foarte mult. Eram oricum plecat la concerte, mai ce ne mai salva FaceTime-ul ăla. Dar este o perioadă foarte scurtă, s-a dus fiecare în treaba lui, ea își face treaba foarte bine probabil acolo, eu îmi fac treaba în România și bucur public, masă mare de public. Ați programat o vacanță pentru vara asta când revine și ea acasă? Ți-ai și tu, nu știu, 2-3 zile așa, un city break? Nu există vacanță la mine vara, pentru că sunt bucuit, v-am spus, de lunea până lunea. Mai ajung toată lunea acasă, mai am și toată o marți, dar de miercuri nu mai. La revedere! Da. Șanse de vacanță, vacanțele în iarnă. Mergem la căldură, stăm 2-3 săptămâni, depinde de când ne permite timpul și atunci. Că ce credeți? Și atunci avem treabă. Cum este relația ta cu Andreea Esca și cum îi te adresezi? Trebuie să fiu politicos și să vorbesc cât mai elegant posibil. Relația e foarte bună, probabil se și vede că de 7 ani sunt în familia lor. Totul e conform planului. Da, îi spui Andreea? Ca pe roate. Tot cu doamna în față. Așa e frumos. Așa m-a învățat mama.